Doamne, să nu fac Iuri, deci m-am făcut ceva până azi. Gata, hai. Mișcarea, gata. De rând că-ți mă la televizorul. Leacă de aici, copil. Leacă de aici. Baby, cum se face? Dar nu mă știu. Tu n-ai muncit pentru ce aici, ca? Păi și ce? Da, da. Par de aici. Dă-te Da, mă, da. Hai, leacă de aici. Nu plec, mă. Du-te. Nu plec, mă. Eu fac regulile mele în casă, da? Du-te și spală vasele. Hai, leacă de aici. Ce casă, mă, spăl vasele. Bă, dă-te, dracu, tu-te spală-te tu la pulă, băi, jegosule. Bă, mă trimis pe mine să spăl vase. Tu te spală-te la pulă, băi, jegosule. Îmi cade și microfonul de cauza ta, bă, nenorocitule. Pe ce mă trimis pe mine să spăla vase, mă, nenorocitule care ești? Cine te crezi, mă, tu să mă trimiți pe mine să spăl vasele, mă? Tu te spală-te bine la pulă, băi, jegosule, nu vezi cum puți? Lol. Ce mai pe mine să spăl vase? Tu spală-te tu la cur. Că oricum pute aici, pute de pe microfon. Dacă zicea pe unboxing, mai ziceam, da, pute pe microfon, băi, iudule, cu cine? Tu ești tâmpit la cap. Bă, mi se fund în microfon, bă, tâmpitule, mai spală-te, bă, dracu, la pulă, băi, jegosule. Așa, vezi? Taci. Eu am mereu dreptate. Like a boss, bitch.